Ana Maria Popescu Brânză nu renunță la scrimă, sport care i-a adus cele mai mari satisfacții. Sportiva în vârstă de 32 de ani a revenit la antrenamente după o pauză de un an. Ana nu a uitat de unde a fost lansată în sportul de performanță și a venit să se pregătească la Craiova cu profesorul Dan Podeanu. Prima competiție la care va participa va fi în Rusia la finele lunii octombrie. Mi-am propus așa ca obiectiv pentru întregul sezon să mă întorc în primii 16 în Cupa Mondială. O să fie o experiență nouă pentru mine, în primul rând că voi fi nevoită să trag grupe preliminarii, ceea ce nu s-a mai întâmplat în ultimii ani. O să fie așa ceva nou. Dan Podeanu nu are previziuni prea optimiste în ceea ce privește viitorul spadei feminine pe termen scurt. O generație de aur se crește greu și este nevoie de timp și multă muncă pentru ca scrima românească să rămână în vârful piramidei. La umbra unui mare copac nu mai cresc alte plante până când nu se usucă. Dacă sportul românesc ar avea o orientare piramidală în care nu în fiecare an, dar în 2-3 ani de zile se țese niște sportivi de valoare, ar fi mai ușor. Dar la noi încă se obțin rezultatele în salt. După o generație bună urmează ani, toace fotbalul și ce sport vreți. Da? Urmează secetă până când crește o nouă generație. La Craiova s-a desfășurat și Cupa României la spadă, unde au participat mai mulți juniori.